tuturor, sunt Luca și vom filma un video. Da, vom filma un video, că n-am mai filmat de mult. Vom filma pe... nu știu, am în gât. Pe contul mare, bun, să jucăm în două, cu nu știu cine. Mi să nimic pe ăsta. Da, și vreți să vă arăt cum au scăzut sezoanele? Hai că vă arăt, dar stai să-mi stați un pic să-mi dispară asta. Nu vrea. Bun. Nu vrea să dispară de aici. La sezonul ăsta m-a scăzut puțin rău de tot. 770, că nu prea m-am jucat așa. Jucat cu brawler noi. După 1000 aici. Și mai mult mi-a dat aici pe bit, cât mi-a dat? 50 aici, pe 50. Iar ăsta care mi-a dat cel mai mult pe Daryl. Mi-a dat cel mai mult. Mi-a dat aici cel mai mult. 70 pe EMS. Bine. Stai un pic. Bun. Hai să băgăm în două. Ia stați un pic să intru. Bă, dar mă enervează, nu dispară ăștia. Hai să intru și eu pe cont. Gold cont. Hai să intru pe asta. Ca n-am intrat să iau șopurile. Bun, ce am aici? Dacă apropo, uite, am 4000 trofei, am Sandy, chestii. Bun, mi-a dispărut și mie ăla. Mai astea punctele. Nu știu, nu mai am nimic. Băieți, o să vină și update-ul. Trebuie să vină. Nu știu când. Aici ce am? Puncte. Aici. M-a scăzut sezonul 50 trofee. Mai foarte mult. Să nu mă joc contul ăsta, știți contul. Pe asta să colectez. Cred că am tire up. Da, am ce am? Big box? Bine. Wow. Nimic. Contul colegul meu. Oare a intrat și la shop-ul? Nu a intrat. Are pre-box. Și legendara este. Wow. Ați văzut de pe aici. Pam contul ăsta. Am o grămadă de cont. Și intru și joc și eu ca să mai recuper puțin. De contul mare. Ăsta mai și intru. Apropo, dacă ați văzut că scrie prostul de Ion, am avut contul furat și mi-a intrat cineva și mi-a schimbat acolo. Că încerca să-mi schimbe și numele, dar nu pot. Că prima oară am avut Luca numele și acum am Luca GG Like. Știți. Bun, luăm cu colonel. Stai-vă pe grup. M-o scosea din grup. Bă, da, au zis dacă îmi dă voie și mi-a dat voie să stau. Vai, ce cluburi sunt aici. Poți să intru în primul. Intră. Stai, bă. Vreau și ies pe limba asta și dacă mă duc aici la cluburi. Mi-a schimbat limba oricum din greș și ies pe primul. No, bine. Settings. Din România. România, Moldova. Nu știu mai ce că suntem. Până aici. I, G, E, S. Unde-i R? Mai lângă România. China. România era în mijloc.
cred. Da, parcă așa era. Aoleu, Roma, Moldova. Aici. Copul cel la rând. Uite pe rândul ăsta. Bă, să mor eu dacă găsesc Bacău. Dar bine că e Bacău. Bacău, ba nu, Bacău. Cu H. Hong Kong. Ce e Hong Kong? Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Ce cu Hong Kong ăsta? Bă, dar ce are, bă, de merge așa? Mai merge măcar. Sau s-a stricat? S-a stricat. Hong Kongule, mori. Nu cred că există lume, ba. Trofii rău din cap. Pom în cap îți dau. Mai cred că n-am net. Las. Bun. Colonel rău, bun. Da, băieți, n-am net, mai merge Brawl, s-a dus. Aștept, lăsați-l pe pe TikTok, nu las ce pasare, Sinor 22. Eu vreau că veni din casă. Știi, vreau să mă uit pe un YouTube, da, și hai că filmez video ăsta și mă uit. Mergi și după aia mă uit. Nu, ieși. Lasă, mai zic nimic. Bă. Bun. Nu uitați să dați like ca să mai postez videouri, că eu nu mai postez pentru că nu mai am chef. Pentru că nu fac like-uri. Nu mai fac cum făceam 3 like-uri pe fiecare episod. Acum ce faceți, mă? 0 like-uri? Acum după ce mă uitați, văd dacă ați dat like, mă duc. Mă duc să văd dacă ați dat like după ce îl postez. Dacă mai am după de editat. Și da. Bun. O de Byron. L-așteptați pe stu? Eu l-aștept, am 10.000 și îl iau peste 10.000. Hai că am eu 10.000 dacă e. Ce te uite? Băi copile, cum poți să fii chiar atât? Ia Sărgeto, Miguelito. Mă bati, colonel. Mamă ce heal. Bă, Borcana curcana. Joc mai bine acum că am mai jucat și bă, cu gadgetul tău, bă, du-te, bă, da. Opa, Penelopa. Ce cu bro? Mort? Mateo. Pe pocul chema Mateo. Te-ai dus, Borcanule? Ce-ai făcut? Te-ai lovită? Te-ai lovită și tu? Mi-am dat doar ultimata. Bun. 18.700, să mă vorbim. Uite, cam câte trofee am avut eu, uitați-vă. Uite, 19.057. Bun, acum la ce să mai jucăm? Mi-a pocunit degetul. Dar stai că eu am quest cu Nita. Hai că joc aici unde nu pierd trofee, că nu vreau să pierd. Vreau 10 minute fix. Bun.
Nu vreau să pierd, dacă știu ce zic. Un trofeu. Că am multe trofee cu nici chiar am multe. Bă! Vă bapi toți. Mamă, ce golotă, Luca, mă. Vă bapi toți, vă bapi. Ia du-te, pupă ursul. Îl papă ursul. Hai că da. Da, ursul l-a omorât-o pe. Da, bine că mă spawnezi aici. What? M-a spawnat și... Neu. Dă-s mort. Dă și cacaraci ăla, bă. Hai că ești tu, ai va da din cușcă. Nu, să nu vină Edgar. Bă, un da gol. Hacker bull. Hacker bull. Hai că hacker dacă e. Eu tot sunt clubul ăsta. LPP, lasă. Ia stai să văd acum. Mergi? Aici mergi. Pe ce loc? Pe minus. Bă, dar lumea folosește limba asta, bă. Intru și un club aici. Sunt șmecher. Intru și un club. Da, am înțeles. Cluburile zbăguite. E ăsta. Nu știu. După ce o să mâine, că nu o să mă dau pe limba română, o să mă bag și eu într-un club, că eu sunt deștept și mă dau pe toate limbele. Știți de ce? Știți de ce? Pentru că vreau să văd dacă spun loc, ca să fiu șmecher, să fac poză. Ce te uiți? O să încerc să fac schemă, să sar și după aia să dea pase acolo. Mamă, și de bun, dai numai. 3 car of police in the front of my home. 3 car of police. Hai, o schemă. Hai, dar numai. O schemă ceva? Da. O schemă ceva? Da. O schemă ceva? Mă pupă ursul. O schemă ceva? Ue, ursul. Is the power. In the front of my home. 3 car of police. 3 car of police in the front of my home. Pupă ursul iar. Stai ca să-i dau repede gadgetul. A murit. 3 car of police. Da, ăla e șmecher. Pot să dau și eu damage. Damage heal. 3 car of police. 3 car of police. In the front of my home. Eu. Ha. Ar fi fain să pună un de la să vadă, adică să vadă acolo câte goluri ai dat. Asta ar fi mișto, sau să vin skin-urile. Ar fi mișto. Nu da ei de colt. O naniță, lasă mingea. Nu știam că trebuie să mă duc, cred că sunt blocat acolo. Dar mă bag cu năniță de acum. 3 car of police. 3 car of police in the front of my home. Luca portarul. Bă, dar s-a dus cu efect. Bă, du-te, bă, de aici. Nu. I'm a Treacher of the Night. Nu! M-am apucat. N-ai să-ți dau 3 hituri și ești mort. Ține unul. Bă! Du-te, mă, de aici. Damage cât am dat? E bun. Așa. Mai trebuie încă 320. Azi că mai am, pot să iau de 250 cu 450. Da, pot să fac. Deja m-a băgat ursul. Taci capură ursul. Prin puterea magică. Ce vrei? Mamă, Frank, you go like that. Hai rosa my name. Șmecher? Te ține la un PvP? Nu mă bate.
Bun. Trei car of police. Wow, dacă am pierdut, măcar am dat damage. Trei car of police and Viper versus Bull. Eu versus Shelly. Trei car of police, știu mapa. Dă-mi? Nu cred, ce mișto odată. Bă, cât bulan. Nu. Bun. Castravete murat. Cotlet. O căcam aș pe tine. Opa, stai. Opa. Opa, stai. O să mă filmez, spar mănușa magică din căcat. Să mă filmez. Să mă sparg din căcat. Ursul meu magic se duce și moare 3, 2, 1, murit. Ce te uiți? Opa, stai. Deci, au, n-am căcat. Tu l-ai mâncat. Tu nu dai gol că-i voi apăra eu cu ursul meu de căcat. Nu, stai că e bea un gol. Tu l-ai căcat. Tu de-ai căcat. Eu m-am căcat, tu l-ai mâncat. Lasă mingea jos, bă, cine ești tu, mă? Bum, stan. Alexandra Stan. Să-i faci. Termina și eu quest-ul ăsta. După 7 milenii. Wow, și dacă fac deschid un Roblox pe episod și știi ce o să împice pe episod? Nu? Nu căcat, ai văzut? Știu. Dar stai puțin să văd cine să joc. Ba nu, joc o tară. 2 star power, kill, chill. Și iau primul star power, că al doilea, că primul vad doar pentru fișuri. Și acolo, vai de capul lui, nu mai dai. M-a bodyguard. Mi-am luat bodyguard. Am un el primo. Bine. Hai că-i bine. Bă, dar el primo să duc din colț. Bă, Rico, bă, stai, bă, cu minte. Nu vezi nici n-ai țintă. Hai, bă, dai la un PvP. Te ține la un PvP, dă-n chill. Stai chill, băiatul meu. 20 de minute deja, bă, zici că e câteva secunde. Mai că cochile. Stai, bă, cu minte. Acolo la locul tău. Du-te de aici. Du-te de aici. Dă-i de aici. Bun. Android, uite. Și mai trebuie noi. O, bine. Mă, nu ca apărătorul. Bă, știu mapa asta și mie rău. Ce-ai făcut? Dă-o încoace. O schemă ceva? Sigur.
O schemă ceva? Hai morticia, bine, Gigi. Da, până vine mingea. Stai mă cu minte acolo la locul tău. Hai, o schemă ceva? Băi, prost. Mamă, ce prost e. Mamă, cât de prost e. Bă, Barley, dar dă-o, nu sta. Doamne, cât de prost e. Cât de prost e. Cât de prost e, că nu mă mai pune să joc 2 meciuri. Nu mai fă schemă. O schemă ceva? Bun. Bă, ce prost e Mortis. Să mor tu cu o dată. Moare! Că cam-aș pe tine. O dată. A, deci trebuie să mai joc un joc. Da, mă, da, tot Barley, dai vina pe mine că tu ești prost și ai dat, uite așa, ai dat un joc acolo. Nu dădeam asta și facem o schemă ceva. Și am pierdut. Gata. Ba nu, ba da. E prost, mă, ce e, n-ai, mă, dai că... E și tu, copile. Așa e în gândul lui. În gândul lui, mamă, fii atent că o să fac o schemă și nimeni nu o să fac. În gândul meu, o schemă ceva? Mai meu, mă, aici nu ne vede. Cum au văzut prin pereți, căcat? Căcatul cu ochii. Vă omor! Vă omor! O schemă ceva? Miau! Heal, dă-i heal lui Brock. Și o schemă, și schema s-a dus. Nu mai sparge chereții, că ești prost, că ești prost. Omoară-l pe ăsta că sparge pereții. S-a dus, mingea, s-a dus, s-a dus. Papa, tată, s-a dus. Nu. Hai. Hai, bă, deluță. Tu-s deluța ta, șămânii. Tu-s deluță. Deluță de Marie. Deluță de Marie. Hania. Ué, deluță de Marie. Deluță de Marie. Deluță. Deluță. Dați-bă lui ăla, căcat, că rămâne acolo. Și cine se duce acolo? Borcana. Nurtana. O schemă ceva? Sparge așa. Ué, deluță de Marie. Stai bă, că eu cred că-s Brock. Ce te uiți? Mamă, cum e meciul ăsta? Lasă-mă-l mie. O schemă ceva? O schemă ceva? Easy șampon. Bun. Am făcut repare. Panicat. Mai leu. Un brawl box, mamă. Și legendară este. După aia am bine. Nu mai face. Questul ăsta de 100 de sute de ani. Mai ăsta. Fac astea două. Bibos. N-am sâgi. Hai să mai jucăm ceva. Să mă uit ce să mai jucăm. Dar eu nu mai jucăm nimic, că nu am jocuri. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Luca și ne vedem data viitoare. Pa, pa!